A cumpărat Andrei de la chinez așa ceva. E o bară de... De ce, Andrei? De poli... De plastic, nu știu ce e, că nu mi-a explicat ce e. Și vrea să schimbe suspensia cu ea. Să o probez, e a doua probă. Prima probă a fost de la Dedeman. A fost, da, un eșec total. Și a zis că o să facă gen dual tron pe asta. Îi pune suspensie, a pus o anvelopă de 11 inch Tubeless de la Wolf, care încape exact la milimetru pe suspensia asta. S-a certat ceva cu chinezul că nu e bună suspensia aia care o face el. A tăiat cu cuțitul, că se taie cu cuțitul ăsta, marmelada l-a tăiat. I-a făcut gaură, a băgat axul ăsta, centrat frumos. Și acum îi facem o probă, o primă probă. La mine nu rezistă echilibrele pe mecanică pentru că eu merg și pe zăpadă. Se adună acolo sare, se adună mizerie, se adună nămol și se blochează. La mine nu funcționează alea. Alea de val. Trebuie hidraulică. Cea mai interesantă placă. Da, asta e placă de D19, decupată de mine. Pe mărimea dualtronului am făcut. Dar știi că asta ta nu mai are garanție, că uite, senzorul de apă e ud. Îți dai seama că nu mai are garanție de mult timp. Au! Stai mă că mă doare pe mine mult. Cula universală. Deci dacă nu știți cu ce se poate desface orice piuliță, trebuie făcută o cheie specială decupată tot așa cu freza ca să încapă pe asta, că e cap. Și n-am mai avut timp să fac și așa ceva. Și acum ce faci? Schimbăm, scoatem suspensia? Acum e hammer time. Care e hammer time? Că... Cu toporul. Deci la tine toporul e hammer. E măcelărie aici. Ai și lucruri de finețe. Da. Lucrezi cu bisturiu. Asta. Uite, asta trebuie tăiată. Și după aia trebuie să aibă aici pentru cheie din aia normală ca să poată fi folosit aici. Trebuie tăiată să intre cablu. Complicat. Decupat. Aia ce era? Pensete de... Asta este un bisturiu pentru hârtie. Andrei, atenție la șlap, că sunt de firmă. Șlapii ăștia au peste 10 ani. Sunt luați din Timișoara, încă. Sunt șlap de bogați, dacă te-au ținut 10 ani, sunt șlap de bogați. Au costat 30 de lei. Așa. Deci... E și brațul dat jos, acum îi dai un ciocan, nu? Îi dau mai multe ciocane. Mai multe securi. Să dai sonorul mai încet la secure. Au! Au! Hai să că să aud vecinii. Au! Ah! E hardcore aici. Pe asta de ce o dai afară? E ca să desfac suspensia, cred că din E prin spate, dar acolo sunt prins. Andrei, ți-a luat foc bateria ție acolo? Păi, Cosmine, bună întrebare. Dacă montez suspensia proba 2. Băi, dar arată mai bine decât original. Adică la culoare mă refer. E colorată frumos. Ce bun e bine, ce bun. Cred că o să moară chinezul când vede ce ai făcut. De râs? Fă, unii de râs, unii de plâns. Dar nu știu ce e așa greu să facă acolo, că au toate sculele, nu înțeleg de ce nu vor să decupeze un pătrat, atât trebuie să facă. Mă chin eu cu cuțitul de bucătărie.
Băi, Andrei, pe cine n-ai bani tăia, mă? E aceeași culoare cu guma asta? Da. Doamne. Ăștia de la criminalistică ce o să creadă? Stai mă că mă întreb în el, Cosmine. Bine, deci asta o punem așa. Vezi, Andrei, trebuia un unghi mai mare. Îți trebuia un unghi mai mare. Ăsta trebuia să fie mai așa. Mai vorbești cu chinezul și spui că mai ai nevoie de încă o bucată de mostru. Iar asta o vindem pe OLX. Dacă îi schimbi puțin forma, la culoare e bună. O vinzi la articole pentru domnișoare. Păi, ți-a ieșit suspensia asta gata lăsată. nu trebuie să te mai muncești să se lase. N-ai pus-o în unghi, mă. Andrei, nu e în unghi. Stai mă așa că se reglează ea. Și să se regleze? Care e unghi? Că nu există alt unghi. Băi, e un pătrat acolo. Trebuia mai cambrat așa. Ca atunci când se lase. Când... Da, ăsta trebuia... Da, mă, știu, acum văd și eu ce vrei să-i fac. E greșit unghiul. Ai plătit la chinezul ăla o căruță de bani? Bă, lasă-mă acum, nu mai scoate ochii. Nu, sau ți-a trimis eu cadou? Ce ai Mi-a zis? trimis cadou o pulă. Asta? Au! Mamă, dar este foarte flexibilă. Mamă, da, știi cum e? Ce vorbești? Zici că E cam joasă. dacă o făceai în unghi, Andrei, dacă o făceai în unghi, era ce trebuia. Nu? Vorbesc serios. Facem alt unghi. Deci facem alt unghi. Trebuie doar modificat unghiul, pentru că ea este foarte elastic, este plăcut să stai pe ea. Da, mă, știi cum e? Bă, fere, vine și du-te pe ea. Dar ia sări pe ea. Păi, săr cum vrei să stai pe ea? Cad în cap. Nu pot sări eu că ajung la vecin. Ia stai să văd dacă lucrează suspensia. Pune-o invers în lumină să văd și eu ce se întâmplă acolo. Ia cuțitul ăla, că fac coană pe cuțitul. Cosmine, Ia uite că s-a găurit zău, spun. cum e? Dau clea de pământ? Să știi că lucrează. Da, dau clea de pământ deja. Dar ia sări mai bine. Nu e bine. Am atins pământul, am atins pământul? Nu. Nu? Am atins, mă, ce? Stai așa, am obosit. Nu ating pământul, vorbim serios? Aaa, de asta îmi placă, mă, de-aia se blochează. Dă-i placa jos și sar pe cadru. Păi da, dar asta înseamnă că nu ține dacă ajunge până la placă piciorul ăla. Ia. Măcar o dai pe... Bă, da, mă, ține, uite. Nu atinge. Da, mă, trebuia mai cambrată. Da, mă, ești nebun. Ți-a dat chinezul ce trebuie. Dar a fost lucrarea proastă. Da, nu lasă că îi explici. Dar e cam moale, dar văd că își revine la formă. Își revine, nu rămâne jos. Nu rămâne. Da, mă, bună trebuie. Deci trebuie mai cambrat. Pentru că el merge până în... Deci... rămâne pe filmare aici și vedem pe filmare cât se lasă. Am făcut-o, nu mai contează. Îi facem... suspensia ca lumea. Da. E mai lejer așa de vară. Ce vorbești, mă, și cum ești? Nu, Andrei, trebuie făcută mai cambrată. Înțelegi? Mai strânsă. Eu pus de pe să vezi câte, dar nu călca pe baterie, călca pe cadru. Da, că tu numai pe cadru ai călcat. Da, e... Nu că doar sună despre foarte puțin. Băi, dar nu e foarte mișto. Asta zic. Deci nu se compară cu ce... Nu se compară de niciun fel cu aia de cauciuc. Da. Și suspensia lucrează, adică merge... Își revine, da. Își revine. Trebuie să facem unghi neapărat. Uite că, da, se vede că lucrează. Uite, se lucrează în axul. Deci îi permite, cred că 10 grade. Deci asta însemna că tu trebuia să faci asta, Trebuia să faci, știu ce, la 45 de 10 grade. grade. Nu în plus. Nu, 45 de grade. Las că știu ceva, 45 de grade. Iar te filmezi, iar te crezi frumos, nu vezi cât de umflat ești? Nu, nu pe tine, mă.
Am aici mă doare, m-am operat acum 2 zile și vorbesc cam ciudat acum că sunt umflat, da?